I-am găsit o familie la Turnul Eiffel, o familie de negri băieți de oțel. Au fost trădați și ei la fel. Bă, fraților, bă, e foarte jmecher să stai printre băieți din ăștia. Eu am fost în Portugalia și am stat numai printre băieți din ăștia. Bă, erau ca frații mei, bă, băiatule, bă. Bă, cel mai jmecher sentiment am avut o gașcă super jmecheră în Portugalia când am fost la facultate. A fost genial, genial. Deci eu nu mai uit experiența aia niciodată. Cafeaua cade pe obrajul tău să spun că te iubesc în fiecare dimineață la cafea. Domnule poet. Zâmbetul tău mă omoară, privirea ta mă apasă, zâmbetul tău, ochii abași mă nebunește, ochii tăi abași mă nebune. Să spun că te iubesc în fiecare dimineață. Băi, fetelor, va da pe spate, va da pe spate. Nu știu dacă eram femeie dacă mă dădea pe spate. Să-mi spuneți voi dacă va da pe spate. Omul a încercat să spun niște lucruri șmechere. Datoria Ce când lui mama, după ce am cheltuit toți banii pentru toată săptămâna într-o singură zi? ta de părinte e să mă înțelegi când eu n-am